Astăzi o să privim prin ochelarii acești virtual 3D și da, să începem. Așa. Stai că o să țin puțin așa. Nu pot să stau cu fața, că stau într-o parte. Așa că o să stau puțin așa. Wow, ce frumos! Lol, aici ninge. Wow, ce mișto! Aș vrea să vă arăt ce văd și eu, dar nu cred că pot. O să fac. O să văd eu cum fac, ca să vă arăt și voi ce am văzut. Și aia. Ciudat. Wow! Ui! Wow! Ce tare! Foarte tare! Wow! Wow! Cât de tare! Ah! Cât de tare! Wow! Foarte tare! Ce să zic? Wow! Eu vreau doar să vă arăt reacția. Aș vrea să vă arăt și vouă tot ce am văzut și eu. Voi doar mă vedeți pe mine cum reacționez eu aici, la ochelari. Și sincer zic că e un peisaj foarte tare. E foarte plin de lumini. Și că dacă stai mai mult de 3 minute, o să ai probleme cu ochii. Devine deja plictisitor. Mai ies o dată din peșterea asta iurită. Am ieșit. Yeee! Ah! Cât de tare a prins multă viteză! Aia m-am încetinit. Cred că se oprește. Da, s-a oprit. Ah! Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, share și subscribe.